No, bună ziua, bun, eu Stix la Gaming. Serial. Am revenit cu mapa noastră mică și mirobolantă de survival. Am rămas aici, de fapt, nu am rămas. Am pus eu aici o bucată de sticlă. Nu înțelegem pus, dar... Da. Exact. Cu naiba ar trebui să trec acolo. Deci, stai așa. Dar în rest n-am mai făcut nimic. Pentru că asta nici n-am vrut să fac, am crezut că filmez, dar nu filmam. Ok, acum filmez. Da, filmez, pauză, stop, desenă așa. Aici, nici mâncare, nici nimic, ia să vedem. Exact ce mă trebuie. Textul pe care este Faithful. Cred că știți mulți. Un textul pack destul de cunoscut. Dăm asta încetul. Lasă nițel. Să vedem. Ata. Să nu se dea peste mine. Mergem mai tăiem un copac din asta mare. De care am tăiat în episodul 2, parcă nu mai știu. Da, parcă în el am tăiat. Sunt 3, deci una din ele. Ok. Tăiem și pomul. Tot ce mai rămas pe aici. Poate 2. De 2. Am făcut 39. Pot mai tăiem unul. Să-l dăm pe asta. Când îmi poartă pica. Nu face cu ochiul. Hai, Stevie. Ok. Deja am făcut 4 stacuri de scânduri prelucrate. S-ar putea să fac așa un episod de headball. Cred că o să fac. Hai că ne-am geat lemn. Să avem. Au. Drău, my life. Ok, mergem aici. Suntem în casa noastră mirobolantă, mirifică și toate cele. Și cu o înainte. Cum apăsăm. Păi da, să mă enervează pe mine la Minecraft-ul pe. Că trebuie să apeși când adică pe normal, dacă era pe Minecraft ăla, țineai shift așa era. Dar, hai să nu criticăm legile Minecraft-ului. Avem destul lemn. Ce vrem? Ia o bucată de lemn. Bucăți așa. Ia asta. Tu, chima tu. Unde ești, mă? Ia asta. Ia pe ăsta și hai. Să minăm. Deci cum intrăm pe mașină. Ce dracu?
Să intră aici. Ne întoarcem acasă pentru că se întunecă. Uite să vină mobii peste mine. Acum bag cum știți. Spider nenorociți. Și următorul lucru pe care vreau să-l fac, să iau tot tairanul ăsta și să fac cel mai frumos. În pintilini. Ok. Și cu plăcere. Așa stau puțin mai tare cât îmi filmă 6 minute. Deci, nu? Mănâncă-l. Sperăm că mobilul se spawnează pe aici. Și nu văd nici mob de așa în dificultăi. Că umblăm prin pomi. Noi suntem Tarzan în mărimea aia de Stevie Minecraft. Da. De ești, măi, mobule. Zombie? Hai, schelet. E zombie. Mă, ce fac, mă? Mă, ce fac, mă? Stințile, mă. Uite ce, mă, să fie mai seară, mai zilă. Umblăm pe împreună. Ei, de și aia. Ei, găini? Nu știu că e un skeleton pe un spider. Sunt sigur. Nu sunt sigur. Da, asta. Mor. Ia uite, exact ce am zis. Ne vom mor pe amândoi. Și mă întorc acasă rapid. Nu mi-a dat ei ceva, dar mi-a dat niște bani, ceea ce am nevoie. Cred, nu știu. Să dormim. Băgăm aici. Ce-am colectat. Avem nevoie, dar o să ne mergem după niște ață. Să ne facem un arc. Da, tu chetură de nivel. Uite cum. Ce caz mai aici? Vine mâncă. Da, tu chef de păcai de aici. Nu știu cum te bă. Nu te put bă, mă. Nu te ești prost, mă, de mă acasă, mă. Merg prin pădure ca un boschetar ambulant. Întoarce-te înapoi, dar aici nu văd niciun spider, mă. Sincer, nu așteptam să fii. Normal, după ce te culcai, a doua zi, găseai la spider de săracă pacele. Nu crezi că aici mă împărcăm. Dar nu era. Să sperăm că eu mă aud. Smucăm și o friptură.
Dar noi, după cum știm, prietenul nostru Vasilică vrea să-și ia la revedere de la voi și vă zice chiar acum, hai pa!